24 Vox. Bun venit la 24 Vox! Aceasta este o prezentare demo a vocii mele. Poți să înregistrezi voci line, în stilul unui narator, o voce de povestitor sau o voce dinamică pur și simplu. Doriți o voce pentru o prezentare publicitară? Aceasta este vocea potrivită. Pe de altă parte, dacă doriți o voce de personaj sau un trailer, astfel se va încheia această scurtă înregistrare realizată special pentru 24 Vox. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc mult succes cu proiectul dumneavoastră. 24 Vox. După mii de teste științifice ca acestea, am dovedit că bărbieritul perfect există. Gelul Gillette Fusion, cu unt de shea și glicerină, creează un strat hidratant antifrecare pentru o alunecare mai bună a aparatului de ras. Și un bărbierit perfect, dar nu ne crede pe cuvânt. Încearcă-l și convinge-te! 24 Vox. Quick Color de la DuPont Refinish este o soluție temporară de retușare a vopselei oferită de atelierele de service, pe care o puteți utiliza pentru a păstra vopseaua în cele mai bune condiții între retușările efectuate. Când mașina dumneavoastră este supusă reparațiilor, persoana care se ocupă de vopsire va aplica aceeași vopsea și pe pelicula din plastic flexibil Quick Color în timpul procesului de retușare.